Salut! În copilăria mea să ai în acea vreme un iPod clasic însemna că erai bogat. Însă, având în vedere că în sezonul școlar aveam o singură pereche de blugi, purtați până trebuia să-i peticești între picioare, te mulțumești cu un MP3 chinezesc de 128 de megabits memorie și care funcționa cu o baterie de 1,5V, care, bineînțeles, te lăsa fix când aveai nevoie, dar o mai resuscitai cu niște mușcături în măsele și frecat în palmă să o încălzești, ca să mai storci din ea câteva melodii. În prezent, cam oricine își poate permite un iPod video clasic, însă majoritatea sunt într-o stare proastă. Recent am aflat că sunt la mare căutare acum și că există un firmware open source, Rockbox, care este capabil să citească fișiere FLAC, adică melodii necomprimate extrem de calitative și superioare formatului MP3. Cum de fel, când mi se pune pata, indiferent dacă merită sau nu costurile aferente, am căutat iPod-uri și piese pentru noul proiect. Chiar dacă după finalizare o să mă bucur câteva zile de el, după care va zace într-un sertar mult și bine. Așa că m-am pus pe treabă, iar prima modificare asupra plăcii a fost să renunț la conectorul vechi de 30 de pini și să montez un USB tip C pentru încărcare și transfer de date. În timp ce făceam teste cu conectorul USB, cumva din greșeală am făcut un scurt cu pamblica de la roata tactilă pe partea de backlight pentru display și am rămas fără lumină. A trebuit să iau alt integrat tip BGA de pe alt iPod pentru că deja făcusem modificarea conectorului. Hardul vechi pe IDE a fost înlocuit cu un adaptor cu două sloturi de card microSD, bineînțeles fiecare cu un card de 512 GB. Știu că nu are rost atâta memorie, dar am vrut să o duc la extrem. Cine are astăzi un tera pe un MP3? De la acel modul de carduri am extras un semnal de activitate cu care am comandat un tranzistor SMD, iar ulterior aprinderea unui LED alb SMD montat frontal. Acum să vorbim și de acumulator. În general, cam toate modelele de iPod, acumulatorul are 3 fire. 2 sunt alimentare, iar unul senzorul de temperatură. Eu personal am renunțat la pamblica și conectorul din iPod pentru acumulator, implicit și la senzor pentru că dacă simțea că este mai cald, nu mai făcea încărcarea la capacitate maximă, avea undeva la 100 de mAh în loc de 450. Eu am pus o rezistență de 8,2 kΩ între masă și pinul respectiv de temperatură pentru măsurarea temperaturii. Iar acum, că de ce nu, ce iPod e ăla fără Bluetooth? Da, ai auzit bine, Bluetooth. Bine, cărcătoașă să existe, că mac, degeaba ai pus FLAC pe el, da, firmware cu FLAC, dacă tu pui Bluetooth și o strici cu ADC-ul din Bluetooth, da? Așa este într-un fel, dar în ziua de astăzi chinezii fac minuni cu chipurile de genul, se aud destul de bine. Singura problemă care am avut-o la modulul Bluetooth este că nu funcționează sub 3,6V, iar eu pe iPod singura tensiune care intră în slip la oprirea lui este cea de 3,3V, adică nu voi putea niciodată să opresc modulul Bluetooth. Așa că a trebuit să fac un mic montaj format din 2 tranzistori NPN și PNP, SMD, pentru a alimenta modulul direct în baterie. Am extras tensiune direct de la baterie. Iar când tensiunea de 3,3V este prezentă, adică când iPod-ul este pornit, va porni și modulul Bluetooth. Am scos în partea frontală un LED albastru SMD pentru a vedea starea modulului Bluetooth împreună cu un buton mic care l-am montat lângă conectorul USB, iar lângă acesta se află și 2 pini AUGAT pentru ieșirea de analog video, care din păcate nu funcționează în firmware Rockbox, dar în cel original de iPod funcționează. Însă poți să revii ușor și fără ajutorul unui PC, doar faci un hard reset cu butonul blocat și deblocat și așa îți alegi ce soft vrei să utilizezi. Cam astea sunt modificările, nu știu ce aș putea să vă mai spun, mai multe detalii și întrebări puteți să puneți în comentarii, detalii vedeți în filmări, ce am mai făcut la el și cam asta este. Poți să adaugi teme, poți să îți faci tot felul de modificări la el în acest firmware, este foarte mișto, mie îmi place la maxim. Ciao și numai bine!